Doamne ajută la toată lumea și o săptămână sfântă, o săptămână binecuvântată, o săptămână cu împliniri duhovnicești și cu curăție. Am scotocit prin niște documente, căutam ceva și am dat peste o scrisoare o scrisoare duhovnicească, trimisă în 2017 de către Preasfințitul Flavian Bârgăoanu, către Maica Silvestra, actualmente Schimonahia Rafaela, către subsemnata. Am recitit-o și vă mărturisesc că vă voi face public, dar nu în această săptămână. Pentru că în această săptămână sunt slujbele așa de frumoase și acea scrisoare chiar pur duhovnicească, după cum știți că Preasfințitul este obișnuit să scrie doar duhovnicește și să vorbească doar duhovnicește la persoana mea, m-am gândit să vă o citesc altă dată. Nu m-a tulburat. N-am citit-o așa cum mi-a cerut să nu o citesc și în al Preasfințitului Mitropolit Vlasie. N-am citit-o pentru că numai minciuni sunt acolo. Chiar numai minciuni. Nu mă regăsesc în tot ce scrie. Că-mi zice Izabela, că-mi spune ceartă pe înțelept și te va iubi. Astea sunt lucruri pe care și dumneavoastră, Mirene, le știți. În rest, nu mă regăsesc absolut deloc. Dar o să vă citesc pentru că este foarte interesantă și niște cuvinte atât de duhovnicești și nu aș dori să vă lipsesc de aceste cuvinte, de aceste cuvinte folositoare care vă întăresc și pe dumneavoastră și trebuie să împart cu dumneavoastră tot ce vă întărește, tot ce e duhovnicesc de la Preasfinția sa. Să aveți o săptămână frumoasă, o săptămână de iubire și așa cum este săptămâna patimilor, așa să vă fie viața întreagă, așa să ne fie și mie, ticăloasei și acestui gunoi aruncat la lada de gunoi a ortodoxiei. Doamne ajută!